suntem de la Edit Media și oferim serviciul Flori pentru tine. Loredana, te felicităm cu ziua de naștere, îți urăm mulți ani, multă sănătate și realizări cât mai frumoase. Am venit la tine cu această surpriză pentru că probabil inima ta îți spune că cineva foarte drag a solicitat această surpriză și îți dăruim aceste flori și probabil și un braț de emoții. Mai avem și o tortă personalizată pentru tine și o șampanie. Și tu cum crezi? Cine a solicitat surpriza pentru tine? Îmi cer scuze de emoții, dar sunt foarte multe persoane care astăzi nu îmi pot fi alături, persoane care le am alături și poate au solicitat o surpriză fără ca eu să știu. Deci eu, probabil de la cineva mult prea drag mie, adică nu pot să concretizez anume că persoana dată. Idee nu am. Atunci noi dăm citire mesajului și afli tu cine sunt autorii acestei surprize. La mulți ani, Loredana, te felicităm cu toată inima. Câtă bucurie ieși în sufletul nostru azi. 20 de ani ne luminezi privirile și ești izvorul nostru de fericire și împlinire sufletească. Scumpa noastră fică, 20 de ani e o vârstă superbă. Tu de acum ai început să-ți construiești viața după propria voință și ne mândrim cu tine. Noi doar ți urăm să fii sănătoasă, să fii optimistă și să crezi în tine. Fiind înțeleaptă și atentă la orice alegere, păstrează-ți echilibrul și frumusețea sufletului. Trăiește viața ușor, nu lăsa niciodată tristețea să-ți înunde interiorul. Iubește-te și nu uita că ești cea mai scumpă, cea mai frumoasă și adorabilă fică și surioară. Noi credem în tine și mereu îți vom fi alături, și la bine și la greu. La mulți ani, scumpa noastră! Mesajul noi l-am primit de la mămica ta, Jana, tăticul Ruslan și frățiorul Nicușor. Frățiorul îți este aici și a știut de această surpriză care părinții i-au pregătit-o de ceva timp pentru tine, ca tu astăzi să trăiești aceste emoții frumoase și de neuitat. Deci am foarte multe emoții pentru că undeori, adică vreau să spun că am fost furată de timp de lângă ei, am fost o bucată de timp plecată de lângă ei, mai bine zis, pentru un trai mai ușor, pentru un ajutor, pentru că fiind mică am conștientizat că ei au fost puterea și liniștea mea și ajutorul meu, bine zis. Deci eu țin să vă mulțumesc din suflet, știam că am cei mai minunați, cei mai exemplari, nu mai am cuvinte să exprim, cei mai buni părinți din lume. Știam că undeva ceva este, dar nu știam anume ce. Țin în suflet să vă mulțumesc. Parcă mai ieri eram mică, mă duceați la școală, mă aduceți de la școală, m-ați învățat primele cuvinte să le rostesc, m-ați ținut de mână când am căzut și v-ați bucurat alături de mine când m-am ridicat. Deci, nu am uitat și de tine. Ești fratele meu mai mic, însă ești puterea mea mai mare. Nu pot să exprim în cuvinte cât de plăcut este pentru mine, pentru că mult prea plăcut este să vă am alături. Și mă închin în fața voastră foarte, foarte adânc. Vă mulțumesc pentru tot ceea ce ați făcut pentru mine. Ați fost cel mai bun exemplu și continuați să fiți în viața mea. Chiar dacă și suntem la distanță, cu sufletul și cu inima sunt alături de voi mereu. Și vă iubesc, pot să spun că vă iubesc până la infinit și înapoi de 1.000.000 de ori. Sunteți cei mai scumpi, mă mândresc cu voi, am o familie de invidiat, am o familie care sper să trăiască, să dea bunul Dumnezeu foarte mulți ani pentru... Că, mă rog, viața este scurtă, dar eu consider că ai mei părinți vor trăi cel mai mult.
pentru că, nu știu, îmi sunt foarte dragi. Vă mulțumesc din suflet și vă iubesc. Vă mulțumesc și vouă pentru că ați făcut un drum până aici, pentru a îndeplini dorința părinților, pe cum și a fratelui. Vă mulțumesc foarte mult! Vine și un cadou de la mine și sănătoasă, mulți ani înainte și te iubesc tare, tare, tare și sănătoasă! Viață, viață, spic de veșnicie, încolțit în calea omului, zbor precum un puf de păpădie și încotro la nimeni nu mai spui. Viață, viață, mai îngăduiește, lasă tinerețea să mai sta. Câte vreme inima iubește, ești și tu frumoasă, viața mea. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești tu mie viața. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești tu mie viața. Viață, viață, când ai fost mai crudă, eu pe tine nu m-am supărat. Chiar dacă aveam privirea udă, am zâmbit și încet m-am ridicat. Viață, soro, ai și tu răbdare, mai încetinește pasul tău. Tu ai stat cu mine la hotare, când mi-a fost mai bine sau mai greu. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești tu mie viața. Zi de zi când